În jurnal de călătorie către președinția României, aici la Bistrița Năsăud, în cadrul festivalului concurs Mărul de Aur, festival de umor, am întâlnit oameni frumoși, oameni dragi mie. Unul dintre acești oameni este și o personalitate în zona umorului de mulți ani, și anume domnul Adrian Fetecău, grupul Vouă, cred că prin asta am spus tot. Aș vrea să știu un punct de vedere legat de ce înseamnă umorul de calitate, ce înseamnă acest festival care a ajuns la ediția 40 și cum poate umorul să ne facă mai bun și mai ales să mențină nivelul de cultură a poporului român, pentru că da, umorul înseamnă cultură. În primul rând, mulțumesc frumos pentru această invitație în acest jurnal video, să spunem așa, sau despre drumul către un cel nobil, și vă urez succes. În al doilea rând, aș vrea să vă spun că sunt extrem de bucuros că am venit din nou la Bistrița și am participat la acest festival, pentru că reprezintă o oază, din ce în ce mai puține sunt aceste festivaluri, o oază a bunului simț. Ați vorbit de umorul de calitate. La aceste festivaluri, umorul nu se practică cu mijloacele grobiene de astăzi, cu mijloace vulgare. Tot ce s-a întâmplat aseară, un spectacol absolut extraordinar, maestru Horațiu Mălăele și apoi reprezentația noastră, a convins numerosul public din sală că poți să faci lumea să râdă și fără vulgaritatea aceasta agresivă pe care o întâlnim pe toate canalele. Apoi aici s-au mai întâmplat niște lucruri deosebite. M-am întâlnit cu prietenii care scriu epigrame. Într-adevăr, este o lume îmbătrânită, pentru că nu mai apare epigramiști tineri, dar cei care sunt încă pe metereze dovedesc faptul că epigrama românească există. Nu este ușor în 4 versuri să comprimi o idee, să ai și spirit și să faci lumea și să zâmbească cel puțin. Au mai fost și scriitori, o expoziție internațională de caricatură, așadar s-au întâmplat niște lucruri deosebite pe care le-aș dori să se întâmple și în alte locuri, iar factorii locali de decizie, așa cum spunea și domnul Alexandru Căscoan, directorul, ar trebui să înțeleagă faptul că, iată, cultura reprezintă un factor de rezistență în fața, repet ceea ce am spus, fața acestei agresiuni a mitocăniei și vulgarității prezente pe toate canalele. Una peste alta, 40 de ediții de Mărul de Aur reprezintă un record, o treabă extraordinară că a stat în picioare, iar grupul Vouă a venit în ultimii 10-12 ani aproape la fiecare ediție. Ca unul care consumă umor, căruia îi place sentimentul umoristic, pot să spun că am constatat că la acest eveniment au fost prezenți oameni de foarte înaltă ținută, oameni care prin umor înțeleg de fapt că se transmite un mesaj. De fapt, umorul înseamnă transmiterea unor mesaje, cum se și spune, românul face haz de necaz. De ce? Pentru că acel necaz îl face să facă din el un umorist. Fiecare român în felul lui este un umorist anonim, din punctul meu de vedere. Și cred că umorul ne face să ne simțim și mai bine, să depășim anumite momente pe care le trăim zi de zi. Eu așa văd lucrurile și spun că umorul, ca parte a culturii, cultura în esență, trebuie să fie susținute pentru că reprezintă personalitatea noastră, esența ceea ce suntem, nivelul de cultură la care am ajuns. Dacă mergem cu el în jos, o să rămânem acolo, uitați de lume. Dacă îl ridicăm și încercăm să ridicăm, o să fim ce am fost, adică oameni cu un anume grad de inteligență. Pe data de 8 august vom fi prezenți la un festival artistic, nu numai de umor, la Techirghiol. Și doamnele care organizează acest festival mi-au cerut o prezentare și eu le-am spus, hai să numim spectacolul nostru Terapie prin râs, pentru că mergem la Techirghiol, spunând acest lucru, că terapia prin râs este clar cea mai ușoară și cea mai eficientă din toate terapiile care există, pentru că omul, prin structura sa, are nevoie să râdă. Râsul face bine și mai ales în această perioadă extrem de dificilă și extrem de contundentă din toate punctele de vedere, cu toate întâmplările, ghilimele de rigoare zilnice. Apropo, că mi-am amintit și nu vreau să uit, scuze de întrerupere. Da. Grupul Vouă, câți ani are? 42. Uite că este mai bătrân decât festivalul Mărul de Aur. Da, l-am înființat în martie 1982 la Facultatea de Drept. Am avut primul spectacol noi studenți politehnici la Căminul de Fete din 6 martie de lângă operă și revenind la idee, 42 de ani am demonstrat că această terapie prin râs este un lucru extraordinar. De ce spun lucrul acesta? Pentru că înainte de 89 puteți să verificați ceea ce spun acum. Am lucrat în ultimul an și ceva la Istoria Vouă. Dacă veți da pe Google veți găsi 10 episoade de cel puțin o oră din Istoria Vouă. Sunt
episoade despre activitatea noastră de până în 89 și am avut șansa să avem 2 spectacole înregistrate 88-89, de-abia apăruseră camerele video în 88 și veți vedea că umorul a făcut bine în acea perioadă, mai ales că era un umor foarte îndrăzneț, o să vedeți în istoria vouă, un umor cu șopârle, cum se spunea, și lumea avea și atunci nevoie să râdă. Acum, aceste șopârle nu mai sunt impuse de vreo cenzură, dar, încă o dată spun, trebuie să vii cu un umor inteligent, dar pentru oameni, cum spunea domnul Setea, pentru oameni de bună calitate. Iar calitatea spectatorilor se poate face numai cu școala.